porneai videoclipul. Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem în World Tycoon și avem un prieten în plus. Ia stai așa, salutați-vă voi, adică Emi, care ca de obicei toate videoclipurile. Opa. Îl avem și pe Vulpița și pe Sebi. Poate că pe Sebi l-ați mai văzut, dar Vulpița, oare cine este Vulpița? Oare cine este? Da, avem o mică mare problemă cu cineva, pentru că, cum să zic eu, o mică mare problemă avem cu cineva, pentru că nu vrea să ne lase în pace, de-aia baza mea nu are shield. Și da, are o problemă foarte mică mare cu noi, deci oricum nu e problema de război, adică va fi, dar acum momentan nu e, dar va fi foarte repede. Bun, mergem să capturăm punctul? Punctul vrei să spui? Veniți în față. Da, probabil că nu. Și nu uitați de butonul de like și de subscribe. Exact, nu uitați să dați like-ul acela foarte forțos. Da, și dacă mai vreți să facem episoade noi, nu uitați să vă abonați și să dați pe butonul de like. Exact, bravo. Văd că Sebi deja știe sloganul acestui videoclip. Point în zona asta. De aici. O să le vezi că sunt pe doi și ieși. Nu uitați, dacă mai vreți și alte episoade, nu uitați să apăsați pe butonașul de like, pentru că ne ajutați foarte mult dacă apăsați așa. Și da, la 1000 de subscriber să dăm unlock la un joc nou, adică o să ne jucăm și alte jocuri, nu numai Roblox. Momentan până la 1000 de subscriber doar Roblox o să ne jucăm. Iar apoi o să dăm unlock la jocuri mai noi. Da, și poate că o să ne jucăm și Minecraft. Da, este posibil ca ăla să fie jocul multiplayer sau să mai fac eu niște videoclipuri single player cu alte jocuri care sunt speciale pentru genul de single player. Da. Dar în fine. Eu sunt aici, înăuntru. Ești în interior? Bravo. Au! Cine e la mine? Bă, e unul la capture point. E unul la capture point. Opa. Ia să vedem unde e. E sus pe sticlă. Sus pe sticlă? Păi zi la așa. Are dreptate. Are dreptate. Ok. Ba, hai că am intrat fix pe aici. Mi-a dat headshot. Și eu lui. Copile. Bă! De ce e enervant elicopterul ăsta? Pe care Care să știi? Rareș, dă-i! O, mă, ce strigi așa? Ăsta care e, mă? Bă! Nu știu, am dat pe jos. Ăsta e... ăsta e ăla pe care l-am omorât. Sebice la revers. Opa! Eu am venit. Eu aș vrea să iau mașineta asta. Să mă cum e. What the... Transpireta? Bro, mai avem probleme, multe probleme. LOL! Cât de ciudat! E unul cu antitransfurător. Bă, ăsta și eu, nu trageți, că vreau să o testez să văd cum e. Bro, de ce și-a respawnează copilul? Bă, ce? Care a tras în mine? Ăsta oare cine? Ajutor.
Hai, Mă, ce prost. Încerc să vin, să mă ajut. Oh, mai haide, stați la E pauză. sus, e sus, e sus, e sus. Da, deci în episodul ăsta o să ne luptăm cu persoanele astea care ne enervează foarte mult. Sus unde? Acolo la capture point. Ăsta este pe la Night sticlă, Vision. pe acolo. Bă, mă orbește! Stigen. Gata. Îți spuneți fără tank. Nu, nu vreau tank. Psyche. Îți spuneți... Bro, cine-i Romeo? Bro! A, Dr. Yupi ăla, bro, copilul ăla. Ce căcat? Care-i vecin cu tine. Nu știu de ce am Nu știu jucat de să voi, dar- censurez. Eu nu te copilul ăla. Nu știu de ce, dar efectiv știu unde sunt. Dar efectiv după ce a capturat point-ul, efectiv se uită în aer o secundă și îmi dă headshot. Cu Da, dar sniperul. știu, ori are motor, nu știu ce are celălalt meu. Dacă îți dă și headshot tocmai din aer, cu sniperul e deja de la e-botă. În fine, nu uitați dacă mai vreți și alte episoade. Nu știu de ce tot zic asta, dar chiar vă rog, adică nu știu ce fac eu greșit la episoade de am foarte puține like-uri. Dar da, mi-aș dori și eu să am mai multe like-uri pentru că nu, mă ajută și și pe voi v-ar ajuta. Pentru că o să fac videoclipuri mult mai captivate și mult mai faine. Da, și plus că la un video de-al nostru am obținut 41 de vizualizări. Exact. Dar nu mai mult. Dar chiar nu mă așteptam. Chiar nu mă așteptam să facem atât de multe vizionări. Eu vin cu elicopterul, că m-a supărat pe ăsta. Eu am murit iară, că nici nu am văzut pe ăla. Ăștia iară scriu în rusă. Da, nu știu ce. Hai. Nu mă plictisesc, frate. Veniți încă doi cu după. Oh my god. Eu tot nu înțeleg, pentru că am efectiv m-am uitat pe YouTube Shorts, da, sau nu neapărat pe YouTube Shorts, dar videoclipuri. Bă, frate, deci am văzut efectiv unii copii care erau în realitate și făceau acolo, nu se vedea nimic, era totul întuneric și făceau acolo așa cu slime-ul, cu nu știu ce, bă, frate, și zic, cum de deja are 10 like-uri, eu cu 2 like-uri la episodul meu de calitate. Green screen kids. Easy și nu mai green screen, știi? Dar în fine, nu prea am văzut să am niciun remix la videoclipurile mele. N-are cum să-mi dea headshot. Ajutor, please. Ajutor, moment. I-a zis la ăsta help ca să-l păcărești și să-l omor. Nu o să te asculte. Nu o să te asculte. Te-a și omorât. Și pe tine și pe Vimpița. Era să zic numele lui real, pentru că cred că o să facem numele lui real la mai mulți abonați. Momentan are numele lui, este mai secret, așa. Nu o să vă spunem. Dar da, să-l ghiciți în comentarii. Prietenii, apropo, n-au voie. Adică cei cu care fac episodul, pentru că nu. Ei știu că s-au și întâlnit în realitate, bla bla bla. Nu, deci el va fi, cum să zic eu, partenerul secret. Un nume ciudat, da. E bun. E bun și ăsta. Adică Mr. Yuppie. Nu. Zic că ăsta, Vulpița 197 sau mai are și el încă un account, 193. Are 2 conturi. Hai să vedem cine este numele. Dacă mi elimerește e game. Mi-a rupt oasele. Ajutor! Da, sincer să fiu, îmi pare foarte rău, dar e imposibil să vă ajut.
Gen, dacă te vede o Care singură vine? secundă, dă headshot, ori efectiv nu mai se... Da, păi ăla e copil cu pac. Frate. Dar nu Dar chiar, dacă ăla este un abonat al nostru, nu este. Este o șansă Este doar un copil care vorbește în rusă. păi dacă Am doar 21 de abonați, ok? Cum să fie ca din ăștia 21 copilul ăsta, care efectiv vorbește în rusă și nici măcar nu știe limba noastră în România și spamează în cea numai așa, așa pot să spamez eu în română. Andrei sau nu neapărat Andrei? Uite aici așa, uite aici așa. Păi cine să înțeleagă? Că așa am întâlnit și alți playeri. Tot așa, rusă, spamează în rusă pe chat. Zic, bă copile, ce vorbești tu acolo că nu înțeleg? Dacă e cu adevărat rus, atunci există o șansă foarte mare ca nici să nu știe de limba română că există. Da. ăla e copil cu pac. Eu am uitat să-mi iau armele cu mine. Oh my god. Băi, este și Alfa și Sierra și Tango acolo la point. Tango este vulpița 197. Și ca să știți, rușii recunosc limba română ca Moldova. Limba moldoveană. Ei nu cred că limba română există, ei cred că doar în limba moldoveană. Din multe cauze. Deci dacă o să vorbim limba moldoveană și ei nu o să ne răspundă la mesaj, înseamnă că sunt ruși fake, înseamnă că sunt copii care nu știu să vorbească. Corect? Da, am probleme cu mari. Da. Nicio problemă cu Vreau asta. să dăm streameri. Sunt What the doi fuck, streameri. ăsta cu avionul a trecut pe lângă mine și mi-a făcut nimic. Na, elicopterul ăla zice, ce treabă ce? Vrei să dau cu nucleara? Na, nu. Că cred că are deja baza stricată cu toate. Care mă aici sub mine? Băi, unul sub mine. Nu știu. Aoleu. Băi, unul sub mine. Da, rare este bine. Bă, nu am dat mai headshot, what the hell? Asta e prea bun. Bro, mi-a dat headshot de la 200-300 de metri, nici mai știu. Al meu nici măcar nu m-a văzut, are hack, what the heck? Nu până aici a fost. Îi dăm cu nucleara. Are hack-uri. Dacă ar mai dă de la 3000 de metri, deja știu ce fac. Sunt pe acoperiș am. I-am dat pe Romeo. Da, nu merită Speedy HV, care e foarte piciorabil, dar nu știu. Bun, deci am dat cu nucleara la Romeo. Aoleu, de ce ai făcut asta aia? Păi e nervat deja. O să-ți dea bomba nucleară înapoi și apoi o să distrugă toată baza. Bă, nu repede, că cred că... Oh my god! Baza mea e distrusă. Eu sunt vecin cu el și deja am luat elicopterul să-i fur plane crate-ul și toate chestiile astea. Că am tesc să îi fur crate-urile. Să vedem care își dă bomba nucleară, că dacă dă la mine se încheie episodul, dacă dă la el e ok și o repară repede, dar eu cu multe ripături e mai greu să mi-o repar. În fine, hai să începem, haideți să începem. Stil. Bro, dar de unde dau ăștia? E un avion, nu vezi? Nu, ori are aimbot, ori pur și simplu nu știu ce are. Ăla, Dr. Yupi, are aimbot.
Hai că am furat doar ăsta, dacă e las așa. Bro, Bă, dar ăla îi omoară pe toți. Îi omoară eu pe cred că toți. cei gătiți să fie... Cum de-a venit la mine la bază? Bro, efectiv Romeo îmi dă de la o distanță de Bro. unde eu măcar Nu, adică stai. O să tai pe episod chestia asta, cum îi dau report. Nu îl mănânc până aici să fie apoi. Vin cu ATV-ul. Hai. Bă! Ce ATV e ăsta? Bă! Da! Bun, hai că am dat report la copilul ăla, nu știu ce naibii are, dar... Da. Efectiv, mi-a dat snipe... da, Romeo, mi-a dat snipe de la 70.000 de metri. Și nu neapărat asta, dar... V-a omorât pe voi, tocmai acolo la capture point, da? Și-a dat reset, cred, sau nu știu ce a făcut, ori s-a teleportat și a echipat loadout-ul, bă, deci mai puțin de câteva secunde, gen al meu și-a dat reset, echipat loadout-ul într-o secundă, deja a venit să mă omoare. Papa, la. N-ai cum, bro. Da, știu, ori au un fel de hack, ori nu știu. Îi dai tu report la celălalt dacă are hack. Dați la capture point și efectiv îi dau prin pereți. Gen, să Da, știu. Efectiv se pare știu. că mă opresc și erau... Uite, acum am dat cu misa în cam. Bye. Da, sincer, merg cu tankul să mai fac altceva. Mă duc adânc. Asta are level 37. Care, Alfa sau? Romeo. Romeo are doar 10 rebirth-uri, bă, 2000 rebirth 57. În schimb, la kill-uri e transpirat, are 35 de kill-uri. Copilul nu mai încetează. Și a murit de 16 ori. Haha. 55 de hack-uri activat. Al meu are 70.000 de hack-uri activate. Bro, dăbea 3 kill-uri. Iar pizza oare câte are? Ia să vedem. Are și el tot 3. Nu se vede asta. Da, gen, al meu cu sniperul cred că a făcut minim cu sniperul ăla de pay to win sau de căcat, sigur că a făcut minim 7000, nu chiar 7000, 700 de kill-uri. De transpira, frate, se joacă 24/7 și da, deci al meu trebuie să atingă iarba. Bro, you need to touch grass. Hai că fac o față. Bă, deci era să-l omor pe Romeo. Fii atent că-i capturez. Nu, că iar cred că moare. Hai mai repede. Deci era. Fiți atent că capturez punctul, îi fac cea mai mare farsă. Și să vă uitați, și voi să vă uitați Oh my god! toate ale noastre. Fogi. Gata. Bă, v-a omorât pe amândoi. E imposibil. Pe sus. Impossible. Perfect. Bine, cam atâta cu episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like și un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!